Now I gotta ride or die. Salutare, măi, prechinoizilor! Nu știu cum se aude. Mi-a venit adaptorul, dar încă n-am făcut rost de microfonul. O să vină și ăla în curând. Și acum mergem și noi așa un pic până la Mac. Cred că astăzi scot și video-ul, pentru că, da, de ce nu? Da, deci, cum ziceam, mi-am făcut rost de un mic setup, așa, nu știu, dacă se vede aici, e lipit, vai de capul lui, că n-am nici bandă de aia, velcro, nu știu cum se numește. Da, merge până îmi vine microfonul, adică probabil îmi vine până vineri, sper, dacă nu, luni, na. Nu știu, aflăm. Ce morți, mă? Ce vrei? Care e problema? Mamă, nici n-am ieșit bine și deja mă enervez. Sper că se aude cât de cât ok așa. Nu știu cum se aude. Da, este un setup momentan. O să-mi vină microfonul nou și na. Să sperăm că este cât de cât ok. Mamă, ce mi-a necat curul, bă! Probabil o să scot... Așa. Probabil o să scot... Așa, da. E roșu oricum, bravo, da. Plânge-te de el, tu mergi pe roșu. Acum, să vă spun de ce n-am putut să postez cel puțin săptămâna asta până acum. Din simplu fapt că nu am avut cum să ies. N-am avut de ce, n-am avut cum. Și n-am avut nici să filmez. Microfonul încă nu mi-a venit, acum sunt cu ceva microfon de la căști. Și na, aia e. N-avem ce să facem. Bă, dar ăștia nu știu culoarea semaforului, fratele meu. Mergi și cu bicicleta pe trecere.